Namaste, drăguții mei extra fabuloși, și ce faceți astăzi? Sper că atitudinea voastră este la fel de fabuloasă ca a mea și sper că vă simțiți incredibil în această zi magnifică de septembrie, pentru că e efectiv toamnă într-o zi așa de frumos afară. Nu știu cum e când vedeți voi clipul ăsta, dar cel puțin acum, dimineața asta de vineri, e senzațional, vremea așa gen răcoroasă și cozy și nu pot decât să fiu super excited. Cred că o să-mi schimb rochia totuși, pentru că nu mă prea simt comod în rochie. Așa că 2 secunde să-mi schimb rochia. Ok, ce spunem de asta? Cred că e puțin mai bine. Asta e o bluză pe care efectiv aș fi purtat-o în club, dar nu ai nevoie de ocazie specială ca să porți haine speciale. Cel puțin ăsta e motoul meu, dar este de club și chestiile astea. Ea este foarte dubioasă. În fine, haideți să nu mai vorbim despre blul. Sunt foarte excited și cred că puteți să vă dați seama că nu pot să vorbesc. Apreciem. Dar astăzi vreau să vorbim despre lucruri pe care am încetat să le mai fac. Și fie că sunt lucruri pe care am încetat să le mai cumpăr, sau lucruri la care am renunțat ca și obiceiuri, sau chestii în general pe care eu nu le mai fac în prezent, de care sunt foarte mândră și care, sincer, mi se pare că mă ajută foarte mult să mă simt mai bine în pielea mea și să mă simt mai bine cu mine și să fiu acolo la sfârșitul zilei în patul meu, în acest pat, efectiv să mă întind și să spun sunt mândră de mine. Vreau să le împărtășesc cu voi și ce-ar fi să dăm drumul. Nu uitați, dacă nu v-ați abonat, să o faceți, pentru că o să avem clipuri foarte cool aici pe canal. Din păcate, mi-am scăpat camera pe jos la un moment dat când am încercat să filmez și s-a făcut sandări. Ea încă funcționează, dar mi-e foarte greu să o pun pe trepied, pentru că lipsește foarte mult plastic din ea. Nu o să ajung să-mi cumpăr una nouă, să achiziționez una nouă, o să trebuiască să ne descurcăm cu dânsa. Ea este foarte ok, încă funcționează, repet, dar e mai crusty, mai old. Ok, haideți să dăm drumul. Da, n-am putut să stau în bluza mea de club, așa că mi-am aruncat o cămășuță cozy pe mine, mult mai adecvată pentru vremea de afară. Primul lucru la care am renunțat este carnea și vreau să zic că am crescut până în 2015 cu mentalitatea aia de ok, ai nevoie de carne ca să supraviețuiești, și după ce am renunțat la carne și eram like, wow, încă trăiesc, eram foarte, mie tot îmi dădea cu virgule și eram like, ok, dar cum e posibil, adică n-am murit, adică n-am proteine, chestii. Și vreau să spun că de când am renunțat la carne mă simt incredibil de bine, dar nu mai vreau să vorbesc așa de mult despre chestia asta. Am un clip aici vegetariană de 5 ani, dacă vreți o să las aici, puteți să vă uitați la el, ca să trecem la alte chestii, ca să nu am 2 clipuri care să fie basically aceeași chestie sau următorul lucru. Plase! Am renunțat la plase. Dar aici mă refer la plasele pe care le cumperi când mergi la supermarket, știți? Plăsuțele alea de plastic, care zice gen 50 și ceva de bani și zicea ok, hai că iau o plasă, că am uitat, că nu credeam că o să iau atâtea chestii, că... Da, am renunțat la ele și acum am dessergi. Am o grămadă de dessergi pe care le țin, în general le țin la mine pe cuier, sincer. Am una pe care încerc să o țin mereu în geanta mea, în ghiozdanelul meu mic. Am un clip cu ce se află în geanta mea, dacă vreți să las aici. Așa că de fiecare dată când mă duc la cumpărături îmi iau dessergile mele cu mine și sunt atât de mândră de mine, pentru că, sincer, am avut la un moment dat 2 colegi de apartament care mergeau la profi și pentru o pungă de napolitane și o cola, nu știu, își luau o plasă și ajungeau acasă și erau, uite, încă o plasă. Și o foloseam pentru reciclabile, dar totuși mi se părea că era așa de mult waste și nu mă simțeam eu ok și eram like, ok, dar totuși poluăm atât de mult, haideți să facem ce putem. Acum că stau singură, nu mai aduce nimeni plase la mine în casă și sunt foarte mândră de chestia asta. Și vecinele mele și ele au dessergile lor cu care merg ele la supermarket și de mare parte mergem împreună și mergem la Lidl și suntem like, ok, noi suntem aici cu dessergile noastre și e așa de cool. E cea mai nice chestie ever și dacă n-ați făcut asta, sincer, vă încurajez să o faceți, pentru că o să vă simțiți mult mai bine și o să vă ajute pe termen lung, adică vă cumpărați o plasă care costă, nu știu, 9 lei, 20 de lei, depinde cât de fancy vreți să fie și de la ce brand vreți să fie, dar puteți să găsiți una super ieftin și să o refolosiți atât de mult timp. Și e foarte helpful și ajută și mediul înconjurător, vă ajută și vouă buzunarul și toată lumea câștigă mai puțin. Companiile care produc plase de plastic.
Transport în comun? Say what? Sună foarte dubios. Știu că sună foarte dubios, ok. Pe asta, sincer, am făcut-o mai mult pentru mine, pentru că nu-mi permit să am un, nu știu, abonament la RATT, chiar îmi permit, credeți-mă, nu este cazul și mai ales că sunt și studente, deci cred că am 30 de lei pe an sau ceva de genul, dar m-am săturat de ceva timp să mai iau transportul în comun și cred că sunt destul de mulți ani în care am zis ok, eu nu mai vreau să iau transportul în comun, mai ales pentru că stau și undeva destul de aproape de centru, destul de aproape de tot ce am eu nevoie în orașul ăsta. Worst case scenario, să iau un Uber, dar în general îmi place să merg pe jos și prefer să merg pe jos și am văzut că mă ajută și pe mine mult mai mult și mă simt mult mai bine să fac plimbări mai lungi, chiar dacă trebuie uneori să plec de acasă cu o oră înainte de orice ar trebui să fie că e o întâlnire cu mama mea sau o ședință la care ar trebui să ajung. Ideea este că am renunțat la transport în comun, repet, worst case scenario să iau Uber, dar m-am cam plictisit. Și cum m-a ajutat pe mine chestia asta, mersul pe jos, sincer, eu nu sunt o persoană care practică foarte multe sporturi, sunt o persoană mai, n-aș spune sedentară, pentru că totuși merg destul de mult, dar am observat că mersul pe jos mă ajută să arăt mai bine și să nu mă îngraș chiar așa de ușor. De exemplu, pe perioada de februarie, martie, aprilie, mai, ok, cred că până în mai au fost, de 4 luni, nu m-am îngrășat așa de mult, dar nu m-am simțit chiar așa de bine în pielea mea și stăteam doar în casă și doar pe canapea și nu puteam să fac nimic și acum sunt așa de încântată că pot să merg în oraș pe jos și pot să merg până în celălalt capăt al orașului pe jos și e un blessing și, sincer, mersul pe jos mi se pare că mă și ajută cumva mental, că pot să mă gândesc la toate lucrurile pe care le am și uneori mai stau și admir florile sau simt vântul în părul meu care îmi dă predonul peste tot și sunt like, puh! Wow, ce am făcut aici? Ce vreau să zic este că e mult mai terapeutic pentru mine decât să iau mers în comun și după aia să mă enervez aiurea că nu știu, nu pot să stau jos sau că vreau să stau jos sau că mi-a comentat cineva că de ce stai jos când sunt 50 de alte locuri libere lângă mine și persoana aia vrea să stea fix acolo. Sau nu mai vreau să fac chestiile astea, nu mai vreau să-mi bat capul cu micuțele probleme care n-ar trebui să fie ale mele, așa că I let them go și îmi trăiesc viața și sunt foarte încântată de renunțarea la transportul în comun. Un lucru la care, sincer, nu m-aș fi gândit că m-ar ajuta așa de mult, dar e foarte helpful, recomand. Cumva cam tot în aceeași categorie foarte dubioasă, o să sune foarte dubios, ok? O să sune suspect. Dar am renunțat să mă mai enervez aiurea. Și aici vreau să spun, da, am momente în care mi se umple paharul și atunci îi și cel mai probabil o să țip. M-am săturat să las lucrurile mici pe care nu pot să le controlez, să-mi strice ziua și să-mi strice mood-ul și să-mi strice starea și să mă enervez. Ok, da, probabil am un moment în care, să zicem, mă enervez pe câinele meu sau ceva de genul și atunci am un moment în care stau, respir și I let it go, ok? So, nu vreau să stau toată ziua să fiu like, oh, nu v-au făcut asta, oh, nu știu ce s-a întâmplat, nu știu cine mi-a zis nu știu ce, like, chestii din astea am renunțat să le mai hrănesc și să le mai dau importanță, așa că de fiecare dată când trece o chestie de genul pe lângă mine, sunt like, ok, bună, ci iau, mai let it go. Și mi se pare mult mai ok pentru mine, cel puțin pe termen mai lunguț, dar lucrurile pe care nu pot să le controlez, am like, ok, bine, e în regulă, acceptăm, aia este, nu putem să facem altceva, so we let it go now. So, recomand. Cumpărături din mall. Oh, wow, ok, asta mi se pare că, sincer, acum, unele lucruri pe care le fac, mi se pare că duc cumva înspre, like, sărăcie, but it's not sărăcie, ok, it's, like, mi se pare că e mai mult pe partea de îmi pasă de mediul înconjurător și îmi pasă de chestiile astea, așa că nu le mai fac. Să zicem, dacă vine vorba de haine, prefer mai bine să merg la un second sau dacă chiar este nevoie sau dacă, să zicem, merg în mall și totuși văd ceva care mă atrage atât de mult, o să fiu like, ok, vreau aia, o să-mi cumpăr aia, dar nu se prea întâmplă. Prefer, sincer, să merg într-un second și să continui ciclul
pentru haine și să le oferim o casă nouă, pentru că totuși, repet, poluăm atât de mult planeta asta încât e prea mult. E prea mult să continuăm să cumpărăm haine de branduri doar pentru că au eticheta aia sau doar pentru că sunt la modă. Nu! Dacă mie îmi plac pantalonii de scandal, o să port pantaloni de scandal și gen cămășile astea. Ok, asta e o cămașă din H&M pe care totuși am luat-o de la reducere. Ce vreau să zic este că oricum mi se pare și puțin cam scumpe, mai ales dacă începeți să mergeți în seconduri și vedeți prețurile din seconduri și să wow, pereche de pantalon cu 5 lei, o pereche cu 2 lei și ești wow, și după aia mergi în mall și vezi pantalon cu 300 de lei și ești 300 de lei pe o pereche de pantaloni? What? Cum? Aia sunt eu mai nou când merg în mall. Știu că și chiria pe care o plătesc magazinele astea pentru mall e mai scumpă și atunci e adaos și bla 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 și toate chestiile astea pe care le plătești când mergi în mall și aș mai vrea să iau parte la cycle-ul acela doar pentru că, repet, știu ce intră în el și să ok, nu știu, prefer să merg și să susțin un magazinaș micuț sau chestii care sunt ethically made, de exemplu. Alea mi-ar plăcea să le susțin. Chiar dacă sunt mult mai scumpe, aș merge pe opțiunea aia și atunci știu că o să dau niște bani și o să mă țină. Nu mă înțelegeți greșit, încă îmi plac blugi din Zara, s-ar putea să continui să-mi cumpăr, mai ales acum că vine toamna, blugi noi din Zara, because I love them so much, dar în general, dacă vine vorba de pantaloni de scandal și bluze sau jachete sau orice găsesc în second, prefer să-mi iau din second decât din mall. So, repet, știu ce intră acolo și nu vreau să iau parte la acel cycle. Guys, e foarte posibil să fi pierdut, gen, foarte mult din tot ce am filmat, nu știu de ce. Repet, mi-am scăpat camera pe jos și acum e foarte glitchy și glitchuie de foarte multe ori și am da, it's fine, e ok. Dar acum văd că începe să facă niște figuri micuțe, which is not good. Ce am vrut să spun? Am renunțat să mai cumpăr lucrurile pe care le vreau. Și aici e un fine line între vreau și am nevoie. De fapt, e o linie mult mai mare, mult mai lungă. That's what she said. Între lucrurile pe care le vreau și am nevoie și știu dacă am nevoie cu adevărat de o chestie sau dacă e doar așa un mof și sunt ok, am nevoie de chestia asta, but in reality nu am nevoie de ea și am reușit să-mi dau seama, ok, nu am nevoie de chestia asta, nu o să o mai cumpăr sau nu o să o cumpăr pentru că nu-i văd rostul. So, aici vreau să zic, de exemplu, când m-am mutat în apartamentul meu, mi-am cumpărat microunde, mi-am cumpărat toaster, mi-am cumpărat fierbător de apă, chestii pe care, sincer, acum nu le folosesc deloc. Mai folosesc fierbătorul de apă ocazional, dar și pe ăla, pentru că ocupă destul de mult spațiu, îmi e mult mai ușor să iau o boală mai micuță, să-mi fierb apa în ea și aia e. Sau aparatul meu de cafea. Pot să iau apă fierbinte de la el și să-mi fac ceai cu aparatul de cafea. Sau nu înțeleg de ce am considerat eu că am avut nevoie de aceste lucruri. Repet, acum, personal, nu mi se pare că am nevoie de ele și nu le folosesc și au fost, efectiv, a fost un waste și încă mai este un waste. Este un waste de spațiu la mine în apartament pentru că nu le folosesc aproape deloc. De exemplu, microundele le am undeva într-o cutie pe un dulap din bucătărie și să ok, alea stau acolo de mai bine de 2 ani și So, am renunțat să mai cumpăr lucruri pe care le vreau, dar totuși n-am nevoie de ele. Și, sincer, repet, mi se pare că mă ajută și pe mine partea financiară, sincer, să nu mai dau banii pe X și pe Y și pe Z, de care nu am cu adevărat nevoie și de care pot să trăiesc liniștită. În același timp ajută cumva și mediul înconjurător, că nu stau acolo și acumulez chestii și mai mult waste și... Nu mai, îmbin utilul cu plăcutul și sunt ok, e bine pentru buzunarul meu, e bine pentru mediul înconjurător, so, aia e. Un alt lucru la care am renunțat, care sună foarte dubios, dar credeți-mă, cu toții facem chestia asta, am renunțat să mai îmi fac rău singură. Adică dacă simt eu, să zicem, am o conversație cu o persoană și dacă simt că nu pot să iau o anumită informație, prefer să nu. Un lucru pe care îl făceam atât de mult înainte, aveam un boyfriend și în continuu mă uitam în telefonul lui, în continuu. Pentru că nu era trust acolo, ok, aia e altceva.
Ce vreau să zic e că efectiv îmi făceam rău singură uitându-mă și gen, eu dat like la aia, nu știu ce, sau îl stocuiam și am mai hai să vedem la cine am mai dat follow și toate lucrurile astea care mie mi făceau rău și eu îmi făceam rău singură uitându-mă și fiind acolo like, dar oare ce înseamnă asta? Oare ce înseamnă că eu dat like? Oare gen, pentru că ea era de jumătate dezbrăcată în poză? Like, no! Namaste! Am renunțat să mai îmi fac rău singură și repet, dacă simt eu că nu pot să iau o anumită critică sau un răspuns sincer la o întrebare, prefer să nu mă implic deloc și să nu fiu acolo like, ok, și ce ai făcut și cu cine ai fost și ce ați vorbit? Like, nu vreau să știu. Prefer să nu știu, ok? Prefer să nu știu cu cine ai ieșit, prefer să nu știu ce ai făcut, prefer să nu mă bag atâta de tare în viața ta, așa cum mi-ar plăcea ca nici tu să nu te bagi în viața mea. Wow. So, repet, dacă ceva simt eu că nu-mi pică bine sau că sunt șanse să nu-mi pice bine, mai bine nu și mai bine nu mă bag acolo și mai bine nu mă bag în telefonul nimănui și mai bine rămân singură pe curul meu și să like, ok, am totuși telefonul meu, like, sunt foarte bine aici pe telefonul meu și nu mai vreau să știu lucruri pe care s-ar putea să mă rănească și să-mi fac rău singură așa și să like stepping away and letting it go. Ok, drăguții, și cam acesta a fost clipul pentru astăzi. Vă mulțumesc incredibil de mult dacă ați reușit să vă uitați până la capăt și, repet, dacă nu v-ați abonat, nu uitați să o faceți, linkurile mele sunt mereu în descriere, TikTok, Instagram, Snapchat, nu-l folosesc deloc și abia aștept să ne vedem în clipul următor și stay safe și aveți grijă de voi și mâncați ceva, ok? Like, mâncați ceva și fiți healthy și faceți ce vreți voi atâta timp cât voi sunteți fericiți, aia e tot ce contează, ok?